Astăzi aș vrea să rezolvăm împreună modelul propus de mine pentru testarea inițială la clasa 5. Acest model respectă structura testelor propuse de către Ministerul Educației, însă este adaptat pentru a putea fi rezolvat în 50 de minute. Să începem! La primele exerciții avem câteva calcule simple. Așa, primul exercițiu, 130 plus 46. Așezăm frumos numerele unul sub altul și le adunăm. 0 plus 6, 6, 3 plus 4, 7 și îl coborâm pe 1. Rezultatul este 176. Așadar, încercuim primul răspuns. Al doilea exercițiu. Rezultatul calculului 138 minus 16. 138 minus 16. 8 minus 6, 2. 3 minus 1, 2 și îl coborâm pe 1. Nu uităm să încercuim varianta corectă de răspuns. Exercițiul 3. Rezultatul calculului 18 înmulțit cu 4. 4 ori 8, 32, 2 și 3 minte, 4 ori 1, 4, cu 3, 7. Răspunsul corect este 72. Îl încercuim pe acesta. Mergem mai departe la exercițiul 4. Aici avem 72 împărțit la 4. Dacă suntem atenți, din exercițiul 3 putem extrage deja răspunsul, pentru că la exercițiul 3 am aflat că 18 ori 4 este egal cu 72. Așadar, 72 împărțit la 4 va fi 18, așa cum 72 împărțit la 18 va fi 4. Dar dacă chiar nu observăm acest lucru, bineînțeles putem efectua clasic împărțirea. 4 în 7 se cuprinde odată, 1 ori 4, 4, scădem, ne rămâne 3, îl coborâm pe 2, 4 în 32 intră exact de 8 ori. Bun. Așadar, încercuim varianta corectă, respectiv varianta C. Mergem la următorul exercițiu. Restul împărțirii numărului 34 la 5. Ei bine, știm că atunci când efectuăm o împărțire, da, practic avem, să fac un pic mai jos, 34 împărțit la 5. Practic avem actorii împărțirii, de împărțitul, împărțitorul, câtul și restul va fi, da? Hai să vedem, 5 în 34 se cuprinde de 6 ori, 6 ori 5 este 30 și ne rămâne restul 4. Ce ne cere nouă? Restul împărțirii. Restul împărțirii este 4, așadar încercuim varianta C de răspuns. La ultimul exercițiu de la subiectul 1, care, așa cum ați observat, a fost grila, ne cere să scriem cu cifre numărul 1207. Este foarte ușor, dar totuși trebuie să fim atenți. Avem 1000, da? 1000, 200, 200, zecile lipsesc, deci punem la cifra zecilor 0 și cifra unităților este 7. 1207. 1207, căutăm, este chiar varianta D și nu uităm să o încercuim. Acesta a fost subiectul 1 al testului de evaluare inițială. Haideți să mergem mai departe. La subiectul 2 este tot așa grilă, dar lucrăm cu grijă și nu uităm să încercuim varianta corectă de răspuns. La primul exercițiu ne cere ordinea crescătoare a numerelor. Avem 4 numere. Știm foarte bine atunci când căutăm ordinea crescătoare, începem de la cel mai mititel număr. Și atunci ne uităm la cifra sutelor, toate sunt de ordinul sutelor, bătălia se dă între aceste două numere, prima cifră este la fel, așadar ne uităm la cifra zecilor, la a doua cifră, aici e 0, aici e 2. Tocmai l-am găsit pe cel mai mic. Așadar, avem 103 este cel mai mic. Da, el este mai mic decât frățiorul lui 123. Care e mai mic decât? Ne uităm la celelalte două.
La cifra sutelor aici este 2, aici este 3, deci acesta este mai mic. 213 mai mic decât 302. Așadar, ordinea crescătoare se regăsește la varianta C. Trebuie să avem grijă, da? Uitați-vă, varianta A cu varianta C seamănă destul de bine, da? Să ne uităm până la capăt. Ok, la exercițiul 2. Cifra zecilor numărului 43.025. E bine, știm foarte clar că cifra zecilor este a doua cifră a numărului de la dreapta spre stânga, prima, a doua. Aceasta ar trebui să fie cifra zecilor, deci aici putem rezolva acest exercițiu doar observând care este a doua cifră a numărului de la dreapta spre stânga. Așadar, varianta corectă de răspuns este B. Următorul exercițiu, exercițiul numărul 3. Numărul de 10 ori mai mare decât 4. Aici trebuie să traducem din limba română în limba matematică. Numărul de 10 ori mai mare, de atâtea ori mai mare, înseamnă înmulțire, 4 ori 10, care va fi chiar 40. Așadar, varianta corectă de răspuns este D. Următorul exercițiu, exercițiul 4. La fel traducem în limba matematică numărul cu 5 mai mic decât 11. Cu atât mai mic, ne gândim direct la operația de scădere, așadar 11 minus 5 egal cu 6. Varianta corectă de răspuns, varianta C. Mergem mai departe, la exercițiul 5. Aici avem de calculat perimetrul unui pătrat cu latura egală cu 10 metri. Păi, așa cum bine știm, perimetrul pătratului va fi egal cu 4 ori latură, pentru că un pătrat are toate laturile de lungime egale. Așadar, perimetrul va fi egal cu 4 ori 10 la noi. Am calculat și mai devreme, o să obținem că este 40. 40 de metri. Nu uităm de unitatea de măsură. Este importantă și la matematică și o să vedeți mai încolo că și la fizică este la fel de importantă. 40 de metri. Nu sărim direct pe încercuirea răspunsului cu 40 în față, dar urmărim să respecte și unitatea de măsură, așadar nu cădem în capcana de a încercui varianta B și încercuim varianta corectă, adică D. Bun. La următorul exercițiu, exercițiul 6, în cerință apare așa, o pătrime din numărul 104. O pătrime, așa cum bine știm din clasele mai mici, înseamnă 1 pe 4. Cuvântul din limba română, limba matematică, înseamnă înmulțire. Da? Înmulțit cu 104 va fi egal cu. Aici 104 îl putem considera că 104 supra 1, înmulțim 1 ori 104 supra 4, adică este 104 pe 4. Linia de fracție înseamnă operația de împărțire, așadar 104 împărțit la 4, calculăm frumos, putem să venim chiar aici separat să calculăm. 4 în 10 se cuprinde de 2 ori, 2 ori 4, 8. Scădem, ne rămâne 2, îl coborâm pe 4, 4 în 24 intră chiar de 6 ori, 6 ori 4, 24. Și așadar avem răspunsul 26. Nu uităm să încercuim varianta corectă de răspuns. Ei bine, dragii mei, acestea au fost subiectele 1 și 2 din cadrul testului, care aveau nevoie de rezolvare cât mai scurtă, pentru că la aceste exerciții era important să încercuim litera corespunzătoare răspunsului corect. În schimb, o să observăm că la subiectul al treilea sunt necesare rezolvări cât mai detaliate. Bun, să începem subiectul al treilea. Să fac așa să vedeți mai bine. Bun, aici avem un exercițiu. La primul exercițiu se verifică lucruri de bază, precum ordinea efectuării operațiilor și calcule destul de simple. Haideți să vedem. Numărul A egal. Primul lucru avem de calculat această împărțire, care ne iese în cale. 428 împărțit la 4,
4 în 4 se cuprinde odată, 1 ori 4, 4, scădem, îl coborăm pe 2, 4 în 2 se cuprinde de 0 ori, 0 ori 4, 0, scădem, ne rămâne 2, îl coborăm pe 8 și 4 în 28 se cuprinde de 7 ori, 7 ori 4, 28. Bun, A egal cu 107 minus, paranteză, calculăm următoarea înmulțire, 14 ori 3 egal. Putem să le așezăm așa sau putem să le așezăm, dacă vă este mai ușor, una sub alta. 3 ori 4, 12, 2 și 1 în minte, 3 ori 1, 3 cu 1 din minte, 4. 42 plus. Aici știm că ordinea efectuării operațiilor presupune că nu există o prioritate între înmulțire și împărțire, adică le efectuăm în ordinea aparițiilor. Am fi putut aici să efectuăm 8 împărțit la 2, se mai practică, însă o să lăsăm așa lucrurile în mod tradițional. 3 ori 8, 24, împărțit la 2, totul împărțit la 6. A egal. Îl copiem pe 107 pentru că vrem să efectuăm calculele din paranteza rotundă. 42 plus 24 împărțit la 2, îl calculăm. 2 în 2 se cuprinde odată, 1 ori 2, 2, îl coborăm pe 4, 2 în 4 se cuprinde în 2 ori, 2 ori 2, 4. Și am obținut rezultatul 12, totul împărțit la 6, A egal cu 107 minus, efectuăm și această adunare din paranteză, 42 plus 12, 2 plus 2, 4, 4 plus 1, 5. 54 împărțit la 6, A egal cu 107 minus 54 împărțit la 6 știm că este 9. A egal cu, efectuăm și această scădere, 107 minus 9, 7 minus 9 nu se poate, ne împrumutăm, 10 minus 9, 1 cu 7, 8, da? Aici ne rămâne 9 și nimic, 98. Ei bine, foarte mulți copii ar trece acum la exercițiul următor, bucuroși că l-au rezolvat pe acesta. Însă, dacă ne uităm cu atenție, în cerință apărea predecesorul numărului A. Uitați-vă aici, predecesorul numărului A. Așadar, exercițiul nu este încărcat. Numărul A este 98, așadar scriem frumos, predecesorul numărului A este 97. Predecesorul unui număr natural este numărul cu o unitate mai mic decât acesta. Acum putem spune că exercițiul este gata. Și mergem la următorul exercițiu, unde avem de calculat diferența dintre cel mai mic număr par de 3 cifre distincte și cel mai mare număr impar de 2 cifre. Ei bine, haideți să le și scriem, să le identificăm întâi și apoi să calculăm diferența lor. Deci cel mai mic număr par de 3 cifre distincte. Distincte înseamnă că sunt cifre diferite. Cel mai mic număr par de 3 cifre diferite. Ei bine, dacă îl vrem pe cel mai mic, clar, cifra sutelor va fi 1. Cifra zecilor trebuie să fie diferită, dar cât mai mică posibil, adică 0. Și pentru că vrem să fie număr par, ultima lui cifră trebuie să fie o cifră par, adică 0, 2, 4, 6 sau 8. Păi 0 nu mai putem să punem, că trebuie să fie diferită, așadar o luăm pe următoarea 2. Deci numărul căutat este 102. Haideți să-l găsim și pe celălalt. Cel mai mare număr, cel mai mare număr impar de 2 cifre. Ei bine, aici nu mai avem restricția cu distincte, diferite, da? Și îl căutăm pe cel mai mare. Așadar, prima cifră, cifra zecilor, va fi 9. Și dacă vrem să fie număr impar, ultima cifră trebuie să fie o cifră impară,
adică 1, 3, 5, 7 sau 9, pentru că vrem cel mai mare număr, o să luăm cea mai mare cifră impar, adică 9. Putem să facem lucrul acesta pentru că, repet, nu mai avem condiția, da, să fie cifre diferite. Bun, nu uităm ce ne cere să facem cu cele două numere, adică să calculăm diferența lor. Asta o să și facem, 102 minus 99, care va fi egal cu, putem să calculăm separat, da? Ne împrumutăm, 10 minus 9, 1 plus 2 ne dă 3, aici ne-a rămas 9 minus 9, adică nimic. Răspunsul este 3. Bun, și gata și cu cel de-al doilea exercițiu. Și am ajuns la ultimul exercițiu din test. Haideți să vedem, este o problemă la care folosim, o problemă clasică la care folosim metoda mersului invers. Da? M-am gândit la un număr. Ok. Haideți să notăm numărul la care m-am gândit cu un A mic. Da? Și zicem numărul căutat. Și la fel interpretăm din limba română în limba matematică. La dublul acestuia, dublul numărului A înseamnă 2 ori A. La dublul lui am adunat 13, deci plus 13. Am împărțit rezultatul, pentru că ne specifică rezultatul, o să punem totul într-o paranteză și îl împărțim la 3. Astfel, am obținut în limba matematică înseamnă egal cu numărul 29. Bun. Păi haideți să vedem. Folosim metoda mersului invers, deci numerele vor trece din membrul stâng în membrul drept, cu operație inversă, rând pe rând, în funcție de importanța lor în exercițiu, până când necunoscuta, care este A, da? Până când necunoscuta, care este A, va rămâne izolată în stânga egalului. Primul care trece din membrul stâng în membrul drept este 3, care va trece cu operație inversă, adică cu înmulțire. Pentru că ne rămâne doar paranteza, putem să o desfințăm liniștiți. 2 înmulțit cu A plus 13 este egal cu 29 înmulțit cu 3. 2 înmulțit cu A plus 13 este egal cu, venim și efectuăm înmulțirea, 3 ori 9, 27, 7, 2 minte, 3 ori 2, 6, cu 2 din minte, 8. Deci 87. Următorul care va trece din membru stâng în membru drept va fi 13, cu operație inversă, adică cu scădere. 2 ori A egal cu 87 minus 13. 2 ori A va fi egal cu, venim și efectuăm și scăderea, 87 minus 13, 7 minus 3, 4, 8 minus 1, 7. Obținem numărul 74 și ultimul care va trece din membru stâng în membru drept va fi numărul 2, care va trece cu operația de împărțire. A va fi egal cu 74 împărțit la 2, A va fi egal cu, venim și efectuăm și împărțirea. 2 în 7 se cuprinde de 3 ori, 2 ori 3 este 6, scădem, ne rămâne 1, îl coborâm pe 4, 2 în 14 se cuprinde de 7 ori, 7 ori 2, 14. Și obținem numărul 37. Ei bine, exercițiul acesta este gata după formularea răspunsului și scriem numărul la care m-am gândit este 37. Și am terminat exercițiul. Ei bine, dragii mei, pentru a evita cele mai frecvente greșeli la astfel de teste, eu vă dau următoarele sfaturi. 1. Nu uitați la subiectele 1 și 2 să încercuiți varianta răspunsului corect și să nu tratați cu superficialitate niciun exercițiu, oricât de ușor ar părea. Iar la exercițiul 3, recitiți enunțul exercițiilor atunci când considerați că ați terminat,
pentru a verifica dacă nu cumva ați omis un detaliu și exercițiul este într-adevăr complet rezolvat. Așadar, dragii mei, nu uitați să vorbiți limba matematică cu zâmbetul pe buze.